Luna aprilie este luna conștientizării operației cezariene, a nașterii prin operație cezariană. Aș vrea să povestim un pic despre istoria tristă și istoria frumoasă a nașterii prin operație cezariană. Primele cezariene s-au efectuat în Roma antică. Din păcate, scopul pentru care se făceau aceste cezariene era cu scopul de a salva copilașul dintr-o mamă care a decedat deja. Ulterior, cezariana s-a efectuat în Egipt. Acolo se salva copilașul în momentul în care nașterea era blocată din anumite considerente. În schimb, mama nu avea nicio șansă să supraviețuiască, deoarece încă nu se descoperiseră metodele de a coase și de a opri sângerarea sau metodele de a combate infecțiile care survin în urma unor intervenții atât de laborioase. Ulterior, s-a născut un mit conform căruia Iulius Cezar s-ar fi născut prin operație cezariană și de acolo și numele lui. Cu toate acestea, părerile sunt un pic împărțite și în mare parte reținute, deoarece mama lui a supraviețuit foarte mulți ani după nașterea sa. În consecință, nu se suprapune cu ce știm noi din perioada respectivă, mai exact despre oprirea sângerării și oprirea infecției. Sunt Georgiana Joițaru, medic primar obstetrică-ginecologie cu supra-specializare pe medicină materno-fetală și mă bucur să trăiesc într-un secol care ne oferă o naștere în siguranță prin operație cezariană.